Seria Regăsirea puterii interioare, ego-ul rănit, când orgoliul sabotează inima. Episodul 2. Orgoliul, frica de a fi văzut vulnerabil. Orgoliul nu este despre a avea mereu dreptate, nu este despre superioritate, nici despre mândrie, nici despre aroganță. Orgoliul adevărat, orgoliul rănit, este frică pură, frica de a fi văzut acolo unde nu ești perfect, frica de a te lăsa citit acolo unde încă sângerezi, frica de a fi cunoscut în locurile pe care le-ai ascuns toată viața. Orgoliul spune, nu mă atinge pentru că doare, nu te apropia pentru că mă vezi, nu recunoaște pentru că mă dezbraci de apărare. Orgoliul este armura emoțională a copilului rănit, un copil care a învățat că vulnerabilitatea atrage rușine, că sinceritatea atrage pedeapsă, că slăbiciunea atrage abandonul. Și atunci, ce a făcut? Și-a ridicat ziduri, și-a pus mască, și-a închis inima. Nu din orgoliu, din teamă, din lipsa unui loc în care să poată fi întreg. Orgoliul nu spune, eu am dreptate. Orgoliul spune, dacă recunosc, mă vei vedea. Adevărata rană a orgoliului este aceasta, frica de expunere, frica de a spune, am greșit, am rănit, îmi pare rău, încă simt, încă îmi pasă, încă te iubesc. Pentru că aceste cuvinte te dezvelesc, te scot din armură, te lasă în pielea goală a adevărului interior și pentru un ego rănit, asta este cel mai mare pericol. Orgoliul nu protejează inima, protejează rușine. De aceea este atât de puternic, de aceea ține oamenii departe, de aceea rupe relații, de aceea menține distanțe imposibil de vindecat. Orgoliul nu este despre superioritate, este despre protecția rănilor pe care nu ai curajul să le privești. Dacă te-a rănit cineva când ai fost sincer, înveți să taci. Dacă te-a făcut cineva mic când ai fost vulnerabil, înveți să fii rece. Dacă te-a abandonat cineva când ai fost deschis, înveți să pleci primul. Astfel se naște orgoliul, din frica de a repeta durerea inițială. Orgoliul în relații, oameni care pleacă ca să nu fie văzuți. Unii oameni se închid, nu pentru că nu simt, ci pentru că simt prea mult. Unii pleacă, nu pentru că nu le pasă, ci pentru că ar fi prea dureros să admită cât le pasă. Unii aleg tăcerea, nu pentru că n-ar avea ce spune, ci pentru că adevărul ar scoate la lumină rușinea lor. Pentru acești oameni, vulnerabilitatea nu este conexiune, este pericol. Orgoliul și narcisismul subtil. Aici se întâlnesc capitolul de față cu cel precedent. Un ego rănit, nerezolvat, devine teren fertil pentru distanță, defensivitate, fugă, tăcere, duritate, îngheț emoțional. Și dacă rușinea e mare, orgoliul devine gardianul perfect. E modul psihicului de a spune, nu voi mai simți asta niciodată. Dar în acest proces nu mai simți nimic autentic, nici iubire, nici apropiere, nici dor, nici vulnerabilitate. Doar control, doar imagine, doar mască. Cum se vindecă orgoliul? Nu prin umilire, nu prin înfrângere, nu prin rușine, ci prin adevăr, prin întâlnirea cu sine, prin curajul de a vedea ce ascund zidurile. Orgoliul nu se dizolvă sub presiune, ci sub lumină. Se vindecă atunci când cineva, în sfârșit, îți spune, poți să fii vulnerabil cu mine, nu te voi face mic pentru asta. Se vindecă atunci când realizezi, vulnerabilitatea nu e slăbiciune, e putere, e maturitate, e suveranitate interioară. Se vindecă atunci când inima îndrăznește să vorbească mai tare decât frica. Atunci orgoliul devine ce trebuia să fie mereu, o graniță, nu un zid.